ține mă. Așa. Ei sunt ai noștri. Baletul Fortix Team, baletul Isfată, mulțumim tare mult. Senzațional ați arătat, parte dintre ei și masări profesioniști, tocmai mi-au reparat spatele capitale. Taisă. Da? Eu și doar Flavia. Între ei este și Flavia, povestea noastră de la Neața cu Flavia a început chiar de la X-Factor, nu când am cunoscut-o. Cât de protecție să văd cu Flavia dimineața, dar cât de